salut! Sunt Zolescu Marian Claudiu. Toată lumea îmi zice Zoli aproape, am 15 ani jumate, sunt din Drăgănești, județul Olt și mă dau pe role de 1 an și 6 luni, 1 an și 7 luni. Ștefan Angel, am 18 ani, sunt din Iași, mă dau 3 ani jumate pe role. Eu sunt Nikita Paul, sunt tot din Iași, am 15 ani și mă dau 3 ani pe role. Mă cheamă Vaid Alexandru, am 18 ani, stau în județul Sălaj, municipiul Zalău, localitatea Zalău. Mă dau de 4 ani. Mă numesc Ghiță Daniel, am 16 ani, din București. Practic, rolul împlinit de aproximativ 5 ani. Filmați? Da. Nu, nu e rece, e cald. Dați-vă pe role, simțiți-vă bine, nu fumați, nu vă drogați. Fiți mă oameni buni. Nu devastați locul. Nu notați, că eu nu știu să not. Nu știu. Atât. Și săriți la ghepuri, mă. Dați-vă pe role.